Aceasta este familia noastră pe care o avem, ceea ce transformă România în a doua mea țară. Cu perucă și pantofi cu toc nu mă înscriu în idealul masculin rusesc. Credem că membrii comunității LGBT au destule drepturi. Căsătoria are definiții diferite de la țară la țară, de la Constituție la Constituție. Unele legi fundamentale, cum ar fi cele ale Finlandei sau Cehiei, nu menționează deloc instituția căsătoriei. Altele intră în detalii clare și spun că aceasta reprezintă uniunea dintre bărbat și femeie, de exemplu în Bulgaria, între soți, ca în România, sau includ aici persoanele de același sex, cum ar fi în Irlanda. Deseori, acolo unde legea este discriminatorie cu persoanele LGBTQ, o bună parte a societății se comportă la fel. Bun găsit la Europeo! Cazul cuplului Adrian Coman și Clay Hamilton este destul de cunoscut în România, dar nu numai. În martie 2021, cei doi, împreună cu asociația Accept, au dat statul român în judecată la CEDO pentru că, deși sunt căsătoriți legal în Belgia, România refuză să le accepte acest statut. Ca urmare, cei doi nu pot trăi ca o familie în România și Clay, cetățean american, nu are dreptul la reședință în România, iar pe perioada pandemiei nu a putut nici măcar să intre în țară. Tiberiu Stoichici a stat de vorbă cu cei doi. Clay Hamilton și Adrian Coman s-au căsătorit în 2010 la Bruxelles. Ei sunt o familie. Ei sunt o familie în Belgia, acolo unde au încheiat căsătoria. Ei sunt o familie în Statele Unite, acolo unde trăiesc actualmente. Ei nu pot fi însă o familie în România, patria lui Adrian. Aceasta este familia noastră pe care o avem, ceea ce transformă România în a doua mea țară. A fost mereu un vis, dar România spune că nu suntem o familie. Povestea de dragoste dintre Adrian și Clay începe în 2002. 10 ani mai târziu apare surpriza. Adrian solicită consulatului României la Bruxelles transcrierea certificatului de căsătorie. Cererea sa este respinsă, deoarece căsătoriile între persoane de același sex nu sunt recunoscute ca atare în România. De aici o grămadă de consecințe. Justina Ionescu, avocat pentru drepturile omului, îi reprezintă pe Adrian și Clay. Pe perioada pandemiei, soțul Hamilton, soțul străin, nu poate să intre în România pentru că statul român nu îl recunoaște ca membru de familie în continuare. Împreună hotărăsc să pornească pe calea justiției. Anevoiosul proces începe în 2013. Instanța competentă se adresează Curții Constituționale a României. Aceasta, la rândul său, trimite speța mai departe către Curtea Europeană de Justiție. Cea din urmă atestă în 2018 valabilitatea căsătoriei dintre Adrian și Clay. În urma acestei decizii, Curtea Constituțională a României decide în favoarea cuplului. Cu toate acestea, decizia nu este pusă în practică. Libertatea de circulație s-ar aplica numai în primele 3 luni. Iar după aceea s-ar aplica legislația română cu privire la reîntregirea familiei, iar el nu poate fi familie din cauza interdicției explicite în codul civil de nerecunoaștere a căsătoriei noastre din Belgia. Teodora Rotaru este directorul executiv al Accept, asociația care militează în România pentru drepturile persoanelor LGBT. Din nefericire, homofobia e uneori instituționalizată. Aceasta este starea lucrurilor la ora actuală. Din acest motiv, se pornește o nouă acțiune juridică, de această dată la Strasbourg, la Curtea Europeană pentru Drepturile Omului. Cauza nu se termină la CEDO până când România nu respectă decizia și arată ce a făcut ca să o respecte. Scurtă recapitulare. Adrian și Clay sunt o familie. Acest fapt nu este însă recunoscut în România. Din acest motiv, Clay nu poate locui permanent în România, iar drepturile de care se bucură sunt foarte restrânse. Egalitatea în lege nu costă bani, egalitatea în lege nu afectează resursele statului, egalitatea în lege nu ia de la gura nimănui. Fiecare om trebuie să se bucure de egalitate în drepturi, indiferent de orientarea sa sexuală. Cazul Hamilton Coman este doar un exemplu de încălcare a acestui drept fundamental. În pofida deciziei Curții Europene de Justiție, România, un stat membru al Uniunii Europene, nu respectă acest fapt. Toată această luptă nu e de fapt numai despre homosexualitate, ci despre cât de deschiși suntem ca societate în acest demers european.
România a făcut mulți pași importanți, mai ales după 2001, atunci când articolul 200 din Constituție, cel care prevedea pedepsirea relațiilor homosexuale, a fost abrogat. Toleranța față de comunitatea LGBT a crescut de la an la an, ajungând la cote îmbucurătoare. Mai rămân însă multe lucruri de pus în practică, ca de exemplu respectarea și punerea în practică a unor hotărâri ale instanțelor europene. Olanda a fost prima țară din lume care a introdus în 2001 căsătoria pentru toți. Persoanele de același sex se pot căsători acolo exact ca toate celelalte cupluri. Doi ani mai târziu a urmat Belgia, iar în 2005 și Spania, o societate profund catolică. Între timp, căsătoria între persoane de același sex este posibilă în 13 țări din Uniunea Europeană și în câteva din afara Uniunii. O privire pe harta Europei arată însă clar, vestul este mai deschis față de acest subiect decât estul. În Serbia se discută în momentul de față intens pe marginea acestei teme. De câteva luni, Iovan și Serghei formează un cuplu și nu se ascund nici de familie, nici de societate. Cei doi așteaptă cu nerăbdare ca Serbia să adopte legea privind căsătoria între persoane de același sex. Această lege ne va conferi siguranță. Nu trebuie să ne mai batem capul cum să ne organizăm viața dacă, într-o bună zi, vom trăi împreună și ne aranjăm viitorul. Chiar dacă noua lege nu le permite acestor cupluri să adopte copii, pentru comunitatea LGBT acest subiect este un pas important în lupta pentru egalitate. Vor fi reglementate anumite chestiuni ca moștenirea, vizitele la spital și alte lucruri importante. Avem neapărat nevoie de această lege și ne zbatem pentru ea de două decenii încoace. Ca țară membră a Consiliului Europei, Serbia este obligată să adopte o asemenea lege. Serbia face progrese în privința liberalizării. O demonstrează însă și realegerea Anei Brnabić în funcția de premier. Brnabić are de ani de zile o relație de cuplu cu o femeie. Însă criticii îi reproșează că nu face destul pentru drepturile celor de orientare sexuală diferită. Și, ca exemplu, îi amintesc de Gay Pride 2017 de la Belgrad, când ea s-a abținut de la orice comentariu pe marginea legalizării căsătoriilor între persoane de același sex. Conservatorii văd situația diferit. Credem că membrii comunității LGBT au destule drepturi. O demonstrează chiar prin ministrul nostru care deține puterea executivă în țară. Noua lege le va permite persoanelor de același sex să-și facă un viitor împreună. Dar nu poate fi vorba despre o căsătorie în sensul deplin al cuvântului. Nu este o căsnicie, nu pot fi adoptați copii, ci doar pentru acești oameni vor fi înlăturate obstacolele de ordin administrativ. Nu există niciun motiv să renunțăm la această lege, câtă vreme în Serbia există oameni discriminați. O viață liberă, fără discriminare, își doresc și Iovan și Serghei. Pentru oameni ca ei, în ciuda criticilor și a neajunsurilor, noua lege este un triumf. Situația persoanelor LGBTQ se complică și mai mult atunci când sunt copii la mijloc. Sara, o fetiță de un an și jumătate, are două mame. S-a născut în Spania și nu poate să părăsească țara pentru că nu are pașaport. Nici țările natale ale celor două femei, adică Bulgaria și Marea Britanie, și nici Spania nu vor să-i ofere cetățenie. Sara rămâne așadar blocată în mrejele justiției europene. S-a născut în Spania și are două mame, să le numim Calina din Bulgaria și Jane din Gibraltar. Vor să-și păstreze anonimatul, fiindcă se tem de reacții în Bulgaria. Cuplul s-a căsătorit în Gibraltar, un teritoriu de peste mări al Marii Britanii, aflat în peninsula Iberică, unde căsătoriile între persoanele de același sex sunt legalizate. Fata, să-i spunem Sara, chiar dacă s-a născut în Spania, nu poate dobândi cetățenia spaniolă, fiindcă niciuna din cele două femei nu este cetățean spaniol. Am fost surprinse și șocate. Nici cetățenia britanică nu este posibilă pentru Sara. Legea britanică nu-i permite mamei din Gibraltar să-i transfere copilului cetățenia dacă acesta este născut într-o țară terță. Și autoritățile bulgare au respins o cerere de cetățenie. Bulgaria nu permite căsătoria între persoane de același sex și nu recunoaște astfel de căsătorii încheiate în străinătate, după cum arată acest document emis de primăria din Sofia.
Ei nu pot trece numele a două persoane de același sex în certificatul de naștere. Mi-au cerut să dovedesc că sunt mama biologică a Sarei. Am refuzat. Cuplul s-a decis să dea în judecată guvernul bulgar. A contactat avocata Danița Liubenova, membra organizației LGBT non-profit pentru drepturile omului DEFTSVIE. Nu există lege care să le oblige să dovedească cine a născut. Informația medicală este ceva personal. Chiar și regatul Spaniei a declarat la proces că nu va divulga această informație. Cazul a ajuns în fața Curții Europene de Justiție de la Luxemburg. Pe 15 aprilie, avocatul general Iuliane Cacot a declarat că și în cazul în care Bulgaria își va motiva refuzul de a recunoaște paternitatea copilului prin legislația națională, este datoare să elibereze un document de identitate sau de călătorie. Nu suntem supărate, ci foarte triste, fiindcă nu ne putem vedea rudele. Tatăl meu nu poate călători, fiindcă are probleme de sănătate. Nu și-a văzut niciodată nepoata. Nici tatăl soției mele din Marea Britanie nu a văzut-o niciodată pe Sara. Am cerut primăriei din Sofia, responsabilă pentru eliberarea certificatelor de naștere, o luare de poziție, dar instituția a răspuns că așteaptă decizia finală a Curții Europene de Justiție de la Luxemburg. Nimeni nu știe dacă Sara va primi în cele din urmă o naționalitate și când se va întâmpla asta, dar este limpede, cazul ei va determina viitorul a sute de familii curcubeu în Uniunea Europeană. Multe țări europene au decriminalizat homosexualitatea abia la finele secolului 20. În Germania de Vest, acest lucru s-a întâmplat în 1969, iar în Germania reunificată, decizia a fost reconfirmată în 1994. Dar în multe colțuri ale lumii, persoanele LGBTQ continuă să fie discriminate, urmărite și pedepsite. Unii oameni își părăsesc locurile natale și vin spre Europa de teamă să nu fie chiar uciși în țările lor, pentru simplul fapt că au altă orientare sexuală decât majoritatea. Dar uneori, problemele lor nu se termină nici când pun piciorul pe teritoriul european. Se întâmplă în tabăra de refugiați din Lesbos. Anuș are 26 de ani și este din Teheran. Nu dorește să-și spună adevăratul nume, fiindcă nu numai în Iran, ci și pe insula Lesbos se simte amenințată din cauza orientării sale sexuale. Alți refugiați au șicanat-o și au amenințat-o. Și nu se așteaptă ca poliția să o apere. Vrea să plece de pe insulă cât mai repede posibil. Am părăsit Iranul din cauza că făceam parte din comunitatea LGBT. În centrul pentru refugiați am fost atacată și rănită la cap. Am încercat chiar să mă sinucid. Cei de aici m-au atacat și m-au numit păgână. Și Aya, originară din Germania, trăiește pe insula Lesbos. Studenta se implică pentru comunitatea LGBT de refugiați și știe că acești oameni au nevoie de protecție specială în acest colț de lume. De aceea nici Aya nu vrea să-și dezvăluie identitatea. Oamenii nu pot fi ei înșiși nici în sânul comunității lor. Inclusiv aici, în contact cu autoritățile, cu alte ONG-uri sau cu locuitorii insulei, ei devin victime ale violenței homofobe și transfobe. Avocații Centrului de Consiliere Phoenix din Mitilini știu că persoanele de orientare sexuală diferită se confruntă cu discriminare și în timpul procesului de acordare a azilului. La interviu acestora li se pun întrebări intime. Pentru oameni traumatizați, niște obstacole inutile. Totul este abordat dintr-o perspectivă care pune la îndoială credibilitatea solicitantului de azil, ca și cum i s-ar cere să demonstreze cum și de ce aparține comunității LGBTQI. Anuș a primit azil. Imediat ce va primi și actele, vrea să se mute într-un loc în care poate trăi ca orice om și în care să nu se mai teamă de violență și discriminare. Și în Rusia, pentru membrii comunității LGBTQ, viața este destul de periculoasă. Conform unor studii, o cincime din populația majoritară ar vrea să-i elimine.
Serghei Evstafiev trăiește acest lucru pe pielea sa și totuși nu renunță la visul său pentru că vrea să-și urmeze drumul și nu pe cel care îi este dictat de alții. Miami, alias Serghei, dansează ca o divă disco pe scena barului de homosexual Trei Maimuțe din Moscova. Așa își câștigă tânărul de 27 de ani existența. Este a doua mea personalitate. Eu nu cred că este o boală. Noaptea în club este sigur pe el și este apreciat. Dar dacă înregistrările video sunt arătate în afara clubului, situația se schimbă. Nu vreau să văd așa ceva, îmi vine să vomit. Trimiteți-l în armată, nu un an, ci trei să stea acolo. Înainte pentru asta puteau să-ți rupă capul. Acum 5 ani, când Serghei a venit la Moscova, din satul său aflat în vestul Rusiei, i s-a părut ca o eliberare, dar numai sub protecția clubului. Cu perucă și pantofi cu toc nu mă înscriu în idealul masculin rusesc, nu merg pe stradă îmbrăcat ca Miami. Nu fiindcă nu-mi place, ci fiindcă mi-e frică. Mi-e frică să nu-mi pierd viața și obrazul. Nu, боюсь тупо за свою жизнь, за свой face и так далее. Frica este justificată. Pentru bărbați fardați care poartă haine de femeie în public, viața este periculoasă în Rusia. Iată un caz petrecut în metroul din Moscova. Grupuri homofobe devin rapid violente și își umilesc victima. Serghei știe asta și nu iese niciodată din club în travestii. Dar el nu vrea să se ascundă mereu, să-și croiască pe furiș costumațiile. Visează la o carieră strălucită. Vreau să fiu prezent în presă, să joc în filme, să apar în spectacole televizate, astfel ca oamenii să nu se mai teamă de noi. Vreau să mă plimb pe stradă ca Miami și să nu mai aud oameni țipând că locul meu este la cimitir. Pe Miami, alias Serghei, reacția oamenilor îl înspăimântă, dar nu vrea să renunțe, vrea să fie un travestit strălucitor. Dar poate nu în Rusia. Serghei visează să trăiască undeva în străinătate. Serghei s-ar muta dacă s-ar putea într-o țară cum ar fi Malta, în care persoanele LGBTQ sunt cel mai puțin discriminate din Europa, conform statisticilor. Cum arată drepturile acestor minorități în țara în care trăiți dumneavoastră? Scrieți-ne și rămâneți sănătoși!